Am susținut o alocuțiune despre dezirabilitatea acțiunilor care să conducă la neutralizarea factorilor antropogenici din ceea ce numim schimbarea climatică. Antinevralgic? Cine vorbește așa și de fapt ce a vrut să spună autorul? Păi mulți vorbesc așa, politicieni, jurnaliști, academicieni, corporatiști, pedagogi. Care e problema cu aceste cuvinte? Sunt lungi și complicate. Cei care le folosesc speră să pară educați și cunoscători, dar efectul este că par prețioși, iar mesajul lor rare ori ajunge la auditoriu. Haideți să reformulăm prostia de mai sus. Am ținut un discurs despre schimbarea climei și cauzele ei. Tema centrală este legată de schimbările climatice care sunt determinate de acțiunea umană. Când vrei să comunici eficient, trebuie să te ferești de cuvintele pompoase pentru că te fac să arăți ca un îngânfat. Trebuie să te ferești de cuvintele lungi pentru că sunt mai greu de citit sau de interpretat de audiență. Trebuie să comunici natural ca și când ai vorbi cu un vechi prieten sau cu fiul sau fiica de 9 ani. Dacă ceea ce spui este clar, ușor de înțeles, atunci ai comunicat bine. Oamenii sunt recunoscători celor care comunică bine. Cei mai citiți autori sau vorbitori nu sunt cei prețioși, ci aceia care se fac cu ușurință înțeleși. Data viitoare vă voi arăta 2 instrumente cu care să transformați textele pe care le scrieți în limba engleză. La revedere!